The Missing Children Incident, sau în română, Incidentul copiilor dispăruți, se referă la pierderea a 5 curandei în pizzeria lui Freddy Fazbear's. Această poveste este identificată în niște afișe localizate în East Fall Corner sau camera 4B. Cele 4 anunțuri conțin următoarele informații. Copii dispăruți la pizzeria locală. Corpurile nu au fost găsite. 2 copii locali au fost identificați, fiind ademeniți în camera din spate a clădirii, noaptea, în timpul orelor de zi de muncă, în data de 26 iunie. Cu toate că videourile de supraveghere l-au recunoscut pe bărbatul responsabil și au condus autoritățile către capturarea acestuia în următoarea dimineață, copiii înșiși nu au fost găsiți și s-a presupus că aceștia sunt morți. Polițiștii cred că suspectul a fost costumat într-o mascotă a companiei ca să le câștige încrederea lor. Actual, 5 copii sunt dispăruți. Suspectul e condamnat. 5 copii sunt acum incluși în incidentul de la pizzeria lui Freddy Fazbear's, unde un om, costumat într-o mascotă, i-a ademerit în camera din spate. Chiar dacă suspectul a fost condamnat, corpurile acestora nu au fost găsite niciodată. Pizzeria lui Freddy Fazbear's s-a luptat din greu pentru a convinge familiile să se întoarcă la local. E o tragedie. În urma salubrității, pizzeria locală este amenințată cu închiderea. În urma rapoartelor făcute de către Departamentul de Sănătate, cum ar fi că mascotele emană un miros urât din costum, pizzeria Freddy Fazbear's a fost amenințată cu închiderea. Poliția a fost contactată atunci când părinții au observat sângele și mucusul care ieșea din gura și ochii animatronilor. Unul din părinți i-a comparat ca niște carcase reanimate. Pizzeria locală a spus că se va închide la sfârșitul acestor ani. După o tragedie care a avut loc acum câțiva ani și după o luptă lungă pentru menținerea afacerii, pizzeria lui Freddy Fazbear's a anunțat că se va închide la sfârșitul anului. În ciuda unui an întreg în căutarea unui cumpărător, companiile nu doresc să fie tovarăși cu acest local. În inimile copiilor, aceste caractere vor trăi în continuare. Directorul general. După aceste afișe, ne putem da seama ce s-a întâmplat atunci. Jocul nu confirmă că omul condamnat pentru asasinare ar fi de fapt adevăratul ucigaș sau că copiii s-au evaporat pur și simplu. De aceea, acesta este doar scheletul pentru realizarea unui animatron. Mai avem nevoie și de înfățișare, așa că haideți să vedem și teoriile valabile pentru acest incident. O primă teorie ne induce către partea umană, unde ne-am putea întreba cine i-a omorât pe acești copii. Deși acele ziare nu dau vreun nume făptașului, noi putem avea mai multe variante din această doctrină. Purple Man, sau omul violet, provenit din mini-jocurile morții din Five Nights at Freddy's 2, mereu apare lângă copiii morți. De aceea, se presupune că el este unul din ucigași. O altă variantă ar fi unul din paznicii anteriori. Un lucru evident ar fi spusele lui Fungi. No one is allowed in or out, you know, especially concerning any previous employees. Asta se explică de ce animatronii sunt mereu atât de hotărâți pentru a-l ucide pe Miles Kidman, protagonistul primului joc, și Fungi. Aceștia doar doresc răzbunare, încercând să-i bage într-un costum. Acest lucru ne mai duce către o altă teorie speculată de fani, spun că tipul de la telefon a fost ucis și băgat în costumul lui Golden Freddy. De asemenea, mai putem avea o altă sursă unde scrisul It's Me, care apare în unul din momentele jocului, poate determina vinovăția paznicului, unde nu are foarte bune amintiri cu acești animatroni. Ultimul om suspect ar mai fi Fungi. Acesta se simte foarte vinovat în timpul conversațiilor telefonice, demonstrând că ascunde ceva. A doua teorie merge către animatroni. Chiar dacă poliția a identificat un bărbat costumat că a atras copiii, e posibil ca și aceștia să fi fost principalii făptași în uciderea lor. Dacă un foc i-a provocat mușcătura din 87, la fel ar putea ucide și copiii. Luând în calcul cele două teorii, nu putem ști exact care din ele este cea adevărată. Însă, în noaptea a 5-a din Five Nights at Freddy's 2, Fungi menține că unul din costumele galbene au fost folosite. What on earth are you doing there? Didn't you get the memo? The place is closed down, at least for a while. Someone used one of the suits.
We had a spare in the back, a yellow one. Someone used it. Now none of them are acting right. Cine trece direct prin cap este Golden Freddy. De fapt, el a fost numit de dezvoltator Yellow Freddy, dar fanii preferă să-l numească așa. După spusele tipului de la telefon, ne putem gândi că până la urmă prima teorie este valabilă, nefiind justificată care din variantele este corectă. Însă, ieșit din întrebarea primară, cine a omorât pe toți, e timpul să trecem la cea secundară, mai precis, ce s-a întâmplat cu ei. După cum am observat și în afișe, polițiștii nu au putut găsi corpurile acestora. Singura variantă care o putem avea este plasarea lor în animatron. De aici se presupune că ucigașul a scos toate firele și scheletele din marionete și a plasat copiii în ele. Asta explică sângele și mucusul confirmat în afișe. Aceștia au început să putrezească. Chiar dacă e așa, cum de animatronii încă mai funcționau? O întrebare destul de complicată. Cealaltă variantă ar mai fi că ucigașul a băgat corpurile în niște costume simple. Ne putem da seama că există și din astea atâta timp cât în al doilea joc protagonistul poate folosi un cap de al lui Freddy. Chiar și așa, tot ne rămâne un alt mister. Ce s-a întâmplat cu ultimul copil? Recent am reușit și eu să învăț până la 15 degete. Pot să-mi dau seama că în primul joc avem doar 4 marionete. Al 5-lea copil ar fi fost pus în Golden Freddy? S-ar putea, atâta timp cât acesta are un râs de fetiță. După aceste teorii, ne îndreptăm către începutul filmului din The Grudge. Când cineva moare în pragul unei furii cumplite, un blestem se naște. Acesta poposește în acel loc al morții. Cei care îl întâlnesc vor fi prăpădiți de furia sa. Dezvoltatorul jocului ne pune la bătaie ideea de paranormal. Acei copii s-ar putea să fi posedat animatronii încercând să-și dobândească răzbunarea. Asta se mai poate recunoaște și după sunetul produs de ei. Pe versiunea scurtă, țipătul marionetelor te sperie în 2 secunde. Însă, dacă o auzi pe cea lungă, poți observa că de fapt e un strigăt de copil care plânge. Toate aceste teorii sunt destul de grele și complicate. La fel ca în videoul anterior, puteți să spuneți în comentarii ce credeți că s-a întâmplat cu acești copii dispăruți, urmând ca apoi să ne vedem la următorul episod.